Salutare, prieteni! Astăzi mi-am făcut o casă, o mini-casă în Fortnite. Aici avem intrarea. Aici este o zonă decorativă, nu este nimic interesant. Aici avem o canapea pe care poți discuta cu prietenii. Aici ne ducem la etajul 2. Dar am uitat să vă arăt că la aici am făcut așa o chestie în sus, tot de decorațiune. Acum vom pleca la etajul 2, unde este tot un living, pentru că n-am avut ce să fac. Și aici mai este o canapea, doar că mai mică. De aici puteți vedea această chestie, care nu știu ce înseamnă, dar am făcut-o de frumusețe. Și puteți acum pe aici să plecați. Dacă intrați pe această ușă, plecați la etajul 3. Aici aveți niște geamuri și aici este etajul 3. Și când intrați aici, deschideți această ușă și aceasta și ajungeți aici într-o... Eu vreau să-mi închipui că asta este un graj și aici, nu știu, sunt animale, așa îmi închipui. Și aici poți să le privești. Și aici mai sunt niște geamuri. Aici când te duci, pur și simplu ajungi înapoi la scări, ca să te duci la etajul 2. Și cam asta este casa mea din Fortnite. O mini casă mi-am făcut. Sper că vă place. La revedere!